Gigi, ai intrat de puțin timp în competiție alături de războinici, totuși astăzi ai fost în centrul discuțiilor. Crezi că te-ai integrat bine în tribul războinicilor? Eu cred că m-am integrat destul de bine în tribul războinicilor. Am fost în centrul discuțiilor pentru că oarecum mie nu-mi plac nedreptățile și acuzele false și nu-mi plac nici șarlătăniile astea, nu știu, jocurile astea de culise, mai ales atunci când e vorba de vot. Uneori, unii tot încearcă anumite strategii și mie chestiile astea nu-mi plac. Și la cine te referi, Gigi, te rog? Păi, la Beleuz, mai exact, că el este genul care este puțin mai, să zic așa, mai afectat de situația asta. L-am simțit de când s-a trezit astăzi, că era foarte, foarte agitat, nu avea stare, tot încerca să întrebe pe toată lumea, tu pe cine votezi, cum faci, pe cine bagi la duel și tot așa.